Bă, a luat foc al lumii. A, dar sting, mă, sunt acolo, uite, sting. Bă, ești nebun. Băi, pompieri, unde sunt? Pe strada la 11 iunie, lângă biserica la fel. Da. Mama, mă plâng. Acum fac mea. Ce-a luat Sunt foc. oameni sus acolo, nu? Da, erau niște oameni sus. Pompierii și Pedro. Explodează mâncarea. Explodează mâncarea. Băi, ai văzut cum a făcut? Băi, ți-a văzut de gaz acolo? Ce m-am speriat? Ba da, sunt vreo 4 oameni. Dar se stinge, mă, nu arde. Uite, uite, oameni. Unde? Uite, mă, acolo. Unde, mă? Al doilea etaj. Păi filmează-mă oamenii. Păi ce să... Lasă-te. Le mă oamenii, ia unde stai? Uite acolo. Uite, mă, erau acolo, uite, oamenii acolo sus și unul avea o sticlă și era acolo la fumul negru. A doua ușă acolo unde se vede. Știi că aici trebuia să construiască hotel de ăla? Da. Mă, el. Uite, mă. Are scrisor de la, mă. Dacă plecăm acasă, pierdeam. Ce? Zic, dacă plecăm acasă, pierdeam. Vreau să nu pe la supărat. Uite-l, uite-l, uite-l. Da. E ciment. Uite, stai, noroc. Am venit tata? Hai să vină. Dar unde sunt pompierii, mă? Dacă nu vin. Suntem aici lângă 11, lângă biserică. A luat foc o clădire unde trebuia să fie construit hotel. De acolo filmează colegul meu, Lucian Viziru. Suntem în direct aici la fața locului unde a luat Un martor, a ieșit din foc, uitați-le. A ieșit mă ăsta pe acolo, a ieșit mă ăsta cu capul ăsta. Acum încearcă oamenii, uitați cum vedeți acum în imagine, oamenii încearcă să... Sare, ia uitați cum sare oamenii după clădire. Hai, că nu mai știu. Acum îmi place că... Hai mai aproape. Dar ce fumi și-am mâncat așa. Bă, dar acolo încă arde, băi, ar putea să ia din nou foc. Ce dracu, o priză sau... Ce... Prima dată când a dat cu extintorul am crezut că explodează. Ia foc, mă, mult pe, uite acolo, că a luat prelata aia, vezi? Bă, ăsta ia din nou foc. Telefonul de la pastelă. Ce te mă chinezi? A? Da. Ce furtună. Și am dat o grămadă de bani. Bă, dar pompierii n-au ajuns. Ce dracu să mai facă pompierii?
Dai marfă, că dă cu corpul. De la ce loc? Da. Dai marfă că vin și oricum o să dea, ca să stingă scântei dacă sunt. Jumătate de bani mai aici. Îți dai seama acum cât faci. Ia uite acolo, polistiren, rup, ars. Dai pe YouTube? Cum? Dai pe YouTube? Am crezut că dă cu benzină. Am crezut că e benzină, să mor eu. Mamă, dacă era benzină, mă căcam pe mine de râs. Da, limite. Să vină pompierii să dea pe aici. Am că am venit să fac Ia uite. Gata, vin pompieri. Auzi, mă, a dat foc la deșeuri de la tine. Au venit și ei. Bă, da, dar trebuie să dea ca să stingă scântei, nu știu, dracu. Și carte în partea dreaptă. Dă-i eu după schelă. Foarte bine, dă-i. Hai, Ești la școală, bărle? hai la școală. Am zis. Bă, dar ce cum negru s-a făcut pe bă? Bă, dar nord de la mare rău. Mare rău de tot norul. Ce crezi, eu încă filmez? Eu te pe ea. Cert. Mare bine.